Creșterea prețurilor în România nu se mai oprește. Atât în piețe, cât și în magazine, legumele sunt comercializate la prețuri exorbitante, inaccesibile chiar pentru mulți români. Spre exemplu, dacă anul trecut în această perioadă un kilogram de varză proaspătă pornea de la 1 leu și 50 de bani, acum găsim această legumă foarte căutată de românii la un preț care pornește de la 6 lei. Comercianții își argumentează aceste creșteri prin inflație și majorarea costurilor implicate în producția de legume și fructe. Prețurile la tarabe au explodat în comparație cu anii precedenți în care se găseau legume și fructe la prețuri accesibile. Oamenii sunt șocați de noile tarife regăsite în piață. Varza a atins în acest an un prag record, prețul fiind triplat comparativ cu aceeași perioadă a anului trecut. În acest moment, cel mai căutat, dar și de lux produs din piață este varza. De ce spunem acest lucru? Cultivatorii de varză s-au confruntat anul acesta cu o criză în ceea ce privește producția de varză, astfel că scăderea recoltelor a dus și la creșterea prețurilor. Practic, oamenii în acest moment ajung să plătească și 6 lei pentru un kilogram de varză, iar că vine vorba de pregătirea butoiului de varză murată, oamenii pot să cheltuie și sute de lei. Severinenii se plâng că această toamnă a adus cumpiri cum nu au mai fost în ultimii ani. Pentru două verze, o femeie a scos din buzunar 11 lei. De primăvară a fost mai ieftină. Dar... secetă s-a scumpit tot. Da, dar acum e ceva de... te uiți, dai ocol ca la parcare, ca să găsești un loc ca să pui mașina, așa, și asta este. Și vremea a fost cum a fost, secetă și tot ce trebuie. Am văzut că pe două bucăți de varză ați dat 11 lei. 11 lei, da. Cum mi se par prețurile? Prețurile față de pensiile pe care le avem noi sunt foarte mari. Piperate. Mai scump ca anul trecut. Da. Foarte scump, să știți. Vreți să puneți și la murat anul acesta? Păi cred că nu mai punem la prețurile care sunt. Sunt persoane însă care aleg să cumpere varza deja murată, chiar dacă prețul unui kilogram nu este deloc mic. Un kilogram de varză murată ajunge și la 8 lei. Piperada, ce să facem? Dai pe două verze, dai mai mult ca 230, mai mult ca pe carne. Prețurile la produsele de sezon sunt atât de mari încât a devenit un lux să pregătești un butoi de varză murată sau un borcan de murături. Astfel, foarte multe persoane aleg să cumpere din market produsele gata preparate.